ușa deschid și le dau un model. Doar la al meu hotel e o zi minunată în iad. De la porno cu foc până la poker de joc, avem mulți preoți care și-o trag non-stop. Apoi la canibali chiar sunt excepționali. Deci, aoleu, ce căcat! De ce? Și mă doare în cot că mi-au dat cu sânge în ochi. Pot să îi păsuiesc de măcelul lor ceresc. Reușesc eu, o pot face. Raiul va fi de acord și eu am o șansă să fac pace. Îi conving cu acest hotel să asculte tot. Cu scola mea. Nu mulțumesc, știi, vreau destinul să-mi urmez. Tot deget. Clar va fi minunat. Dă-o dracu, o să fie o zi de neuitat. Bună! E cineva? Alo? E sinistru. Oh, ok. Și asta e cam sinistră? Bună! Este cineva aici? Ia zi. Futui! Bună! Eu sunt Charlie. Tata m-a rugat să mă văd cu tine. Da, știu. Ok, păi, mă bucur să te cunosc. Sunt convins. Și eu la fel. Wow! Ha! Ce cățea idiotă! Ai văzut ce față a făcut? Sunt bun în draci. Da, stai, nu ești aici? Nu. Crezi că aș veni acolo? Adică da. Îmi place vibe-ul, muzica e mișto. Aveți piese ca lumea să-mi va pula. Da, să mor eu, sunteți ultimii triști. Toată lumea are scris pe frunte bla! Mă înțelegi? Vomit. Clar. Uite, mă bucur foarte tare că ne-am putut întâlni azi. Lucrez la un proiect super important despre care chiar vreau să vorbesc cu tine. Hei, ho cu tata! Mai ușor, avem destul timp. Nu vrei să ne cunoaștem puțin mai întâi? Ți-e foame? Vrei să luăm prânzul? Pot să te ajut eu! Asta e mâncarea mea preferată! O să-ți placă mult! Mersi. Iar te-am păcălit, borfo! M-am pișat pe mine! Ok, Charlie se ocupă de ceva super important, deci cât timp e plecată, trebuie să facem o nouă reclamă. Una care reprezintă viziunea și ce facem noi aici. Așa că avem nevoie de o cameră. Alastor? O cameră video. Ok, să ne apucăm de treabă. Și... acțiune! Bine ați venit la hotelul Hazbin. Pot să vă ajut cu ceva? Am fost un băiat tare rău și am nevoie de un tătic mare și puternic care să mă pună la locul meu, pe calea spre izbăvire. La hotel poți să-ți dai Drumul, da! o șansă la mântuire. Stop! Ok, Angel, am nevoie să fii